Bună ziua, dragi prieteni, ne aflăm în delta Dunării și am găsit prima familie de lebede cu pui, pentru mine cel puțin, pentru noi. Are 5 pui. Ia uitați acolo pufoșenile. Mama e în față cu pui, iar tatăl e în spate, uitați cum stă înfoiat, să-și protejeze familia și viitorul, iar mama trage pui după ea. Atâți ce frumoși sunt. Cum le spun eu, pufoșelile din delta Dunării. În spatele lebedei acum sunt nuferi albi. Noi suntem aproape de apus acum, deci aceștia sunt închiși. Dau puțin un apoi să păstrez cadrul. Prin puțin motorul. Să-i vedem la masă. Ia uitați cum mănâncă. L-a dus acolo. Da, i-a dus la iarbă. Le vede, se hrănesc cu plante. Da? Da. Tatăl văd că nu are chef să mănânce, stă și păzește. În schimb, juniorii, uitați ce veseli sunt ei. Au ce să mănânce. Seamănă cu bobocei de gâscă. Gâscă, da. Aveți dreptate, de gâscă. Dar bănesc că destul de mari dacă... Nu, sunt, n-au o săptămână, câteva zile au. Da, da. Nu, dar zic, ca și mărime, sunt destul de mari. Păi, într-un sezon, ajung cât părinții de mari, da? Ca să vedeți de la dimensiunea asta, ajung cât părinții, da? Numai că sunt mai cenușii. Iar al doilea an își schimbă penele. Dar ele nu mănâncă, ei nu mănâncă. Stau de pază. Nu mănâncă pește, da, vedeți, stau de pază ceilalți. Acum și tatăl bea puțină apă sau bagă puțină iarbă la pateu. Da, la pateu. Dar ei mâncă și pește, așa? Nu mănâncă pește, lebedele nu mănâncă pește. Nu. S-a spus să mă ridic așa. Să continuăm puțin filmarea, să arăt juniorii cum se hrănesc acolo. Da, probabil m-a ridicat și tuteam mai devreme jos, dar nu, i-am speriat așa. Ca să înțeleagă și care văd această filmare, suntem la vreo 30 de metri distanță, dar fiind îmbrăcat în roșu și în barcă roșie, probabil am atras atenția. Cam așa. Îmi place, uite că le văd. Da, vine mai acolo. Ce fain, cu măr după, ia uite că-i fiul de an. Acum, da, se vede și un ufăr acolo, parcă desfăcut. Acum e de la el cu țâța în gură până la el cu barbă sură, cam așa e, da? Da, se duc pe o cărare, se mniștească. Cu stimă, din delta Dunării, vă salut, Ciprian Safca. Mai bine.